Salutare jucătorilor, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Farming 2, iar acesta este un nou episod din seria noastră de roleplay de Moldova. E bine, jucătorilor, înainte de acest proces minut episod, v-aș ruga tare mult să apăsați butonul de subscribe, iar noi să trecem la episod. Deci, dacă jucătorilor, am primit un mesaj de aici de la Vericu și a spus că gata, tractorul UTB-ul este făcut, el este acolo pe platformă, l-a pus astăzi dimineața, mi-a spus. Și aici mi-am închiriat eu unde ăsta, de aici, de la ei, de la fermă. Și că dacă nu știți, iau și o mică fermă. Și da, și m-am mai sunat încă Nea Marin și a spus că va trece la mine pe la fermă să ia plugul la roșu de la UTB-ul, că se duce să tragă acolo niște... să tragă acolo... L-am uitat cum se numește. Rânduri, niște rânduri să tragă. Și noi acum mergem să ducem UTB-ul la casă pentru că este târziu. Eu m-am plănuit pe mâine să mă duc să vin după UTB-ul, dar a spus că dacă tot așa este ora 5, a spus că hai bine, trec și pe la UTB-ul. UTB-ul este făcut și mergem acum spre casă să ducem UTB-ul la casă. Apropo, am mai pus încă plus 100 de cai pentru că el avea doar UTB-ul, dacă nu știți, avea 190 de cai, așa ceva. Și am mai pus încă 100 de cai și are 290 de cai. Asta este bun pentru că va tracta mai bine. N-am încăput chiar așa mult, n-am încăput așa bine. Deci la tirul vechi încă e acolo, nu l-am luat pentru că agățătorul este stricat. Trebuie să-mi cumpăr, ori îmi cumpăr agățător și îl refac tot și așa, ori îmi cumpăr un tir de ăsta. Pentru că, da. Și haideți să mergem acolo în deal, în fermă, să punem platforma acolo lângă ăla, am uitat și cum se numește. Acolo, lângă ăla, aici, pe stânga. Uite aici unde parcăm noi tot, unde am parcat și lemnele și toate astea. După cum se vede, băi jucătorilor, aici a început să crească ceva. Și din episodul de mâine vom merge și vom strânge grâul, pentru că gata, a crescut și trebuie să facem recolta de toamnă. Nea Marina încă mi-a mai spus că dacă pot să-l ajut săptămâna viitoare să mă duc să-i semen. Și a spus că vedem încă să ajungem până atunci, dacă nu sunt probleme cu tractoarele, dar data aceasta nu mă duc cu UTB-ul, mă voi duce cu John Deere-ul sau cu case-ul. Hai să ne suiem. Da, am uitat ceva. Uitați să-i dăm așa. Acum hai să ne suiem. Da, perfect. Bă, să știți că acum se cunoaște ceva. Bă, nu știți cât sunt de încântat să văd din nou acest tractor pe picioare. În așa o viteză. Tot cu 19 și mergea și înainte. Dar eu zic să punem, să vedem oare a venit Nea Marin și-a luat plugul. Da, a venit când plugul. Vreau să punem până când UTB-ul. Nu s-a întâmplat nimic, ați văzut nimic. Da, deci aici s-a recoltat. Mâine în episod de mâine vom merge la sămănat, la asta în seara cu banii pentru că nu l-am pus în treabă. Și da, noi deja, adică eu deja mă duc să duc tirul acolo și da, revenim cu noi idei sau ceva, pentru că acest episod va fi și în episodul de mâine, adică tot în acest episod veți vedea cum mergem și tăiem încă și așa la greu. Dacă nu o să mai întâmple ceva, da. Deci, pe jucătorilor, am revenit. Și da, sunt foarte trist, deoarece Nea Marin a făcut ceva foarte rău. Și nu vom tăia astăzi, în acest episod, grâul, pentru că trebuie să mergem în altă parte. O să vedeți voi pe parcurs, ori uitați-vă. Nu știu ce să fac. Ori mă duc cu UTB-ul, ori mă duc cu John Deere-ul. Mai duce cu UTB-ul, dar mi-e frică că
nu va trage și să nu se strice iarăși cum așa. Și eu să-mi iau John Deere mai bine, că John Deere este mare, este așa perfect, da? Hai să mergem. Și John Deere-ul chiar merge mai încetișor decât UTV-ul. Chiar merge cu 17, dar UTV-ul merge cu 19 și da. Luăm și noi așa încetișor și vom ajunge. Deci, da, bă, jucătorilor, am ajuns. Uitați-vă pe stânga ce este. Da, Nea Marin a căzut în groapă. Acum o oră chiar vorbeam, că a spus că Nea Marin a venit, a luat, a făcut. Și da. Uitați la ce s-a ajuns pe fraților, bă. Nu poate să iasă și a rămas și blocat înăuntru pentru că, da, este om în vârstă și dacă va deschide ușa va cădea și nu se poate da jos. Uitați, s-a blocat aici, nu știu cum și frică să dea în urmă. Plugul a spus că îl ține dat în jos încă, că dacă îl va ridica va cădea la sfârșit și nu vrea să zgârie ceva, dar da. Acolo s-a blocat sub crâla aia. Și hai să vedem dacă vom putea. Trebuie jucătorul la un vrughici cu Nea Marin. Și a spus că să-l tragă într-o parte. El a vrut aici, a trecut și cu spatele și a vrut să se întoarcă, a spus aici unde podul pentru că este mai mare. Și s-a întors, dar a căzut. Așa, m-am prins. Nu știu dacă cred că UTB-ul nu face față. Hai să tragem. Bă, dacă John Deere trage greu, nu mai spun de UTB-ul. Trebuie să facem și o poză neapărat. Trebuie să punem... Uite. Uite așa. Mă duc bancul să-l văd. Perfect. Hai să tragem. Poate ne facem un pic de vânt. Bă, să nu avem niciuna acolo, că atât ne trebuie. Ori aș mai avea încă o șansă dacă nu urcă acest... Dacă nu tragi acest John Deere, mă voi duce, cred că acolo la magazin și voi lua tractorul ăla albastru din episodul trecut, nu știu dacă țineți minte, că cu ăla sigur va trage. O să tragem dar acest John Deere, m-am învățat de cu TV-ul, vom tragem aici așa la iarbă, nu se pască sau ceva, dar da, așa este trans. E bine, jucătorilor, am făcut rost de acest tractor mare, chiar se conduce foarte bine, nici nu mai zic nimic. Trebuie să aibă în jur la 350 de cai sau ceva, sau chiar pot să ajungă și la 400 de cai. Și da, așa pe el nu pare că are atâția cai putere, oricum el merge și încetișor, pentru că nu bea ca să consume, nici nu consumă mult, cred. Uite, ajungem aici, la locul accidentului, așa aș putea să zic. Nu știu dacă va trage, dacă nu va trage acest tractor. Nu știu. Dar acum ce sper eu, să nu se stricat tractorul lui Nea Marin, pentru că are acum și o săptămână de când și l-a cumpărat. Așa, perfect. Suntem jos. Să învățăm aici și jos. Așa, perfect. Mai... Bă, am tras frâna de mână, băi! Frâna de mână, băi! E ridicat puțin. Stai că așa mai merge să facem încă o poză. Uite așa. Perfect, hai să-l tragem. Bă, acest tractor îl trage fără probleme, bă. Și nici n-am apăsat accelerația la maxim. Să-l parcăm, uite aici.
Așa, deci nu o să vorbesc cu Neamarin, pentru că Neamarin a spus că nu vrea să apară în vlogurile mele. Și da, să vă spun eu ce i-a zis. După am revenit. Am vorbit cu Neamarin și a spus că tot normal. Dar spuneți-mi voi ce observați? Observați ceva ce lipsește? Nu, nimic, tractorul lui Neamarin este scos, tot normal. Neamarin n-a pățit nimic. Totul este normal, tractorul ăsta nimic. Acum mergem și ducem tractorul lui Neamarin acasă, după Neamarin și va aduce. Aici avem un bingo, am spărcat la umbru, până când nu lipsește nimic. N-ați observat nimic? Scrieți în comentarii dacă ați observat ceva schimbat. Hai, scrieți în comentarii. Bă, tu care stai acum, dă un comentariu și spune ce lipsește. Dacă nu, eu am tine aici și gata. Bă, ai scris comentarii. Ai scris ce lipsește. Uite, bă, că este ăsta mare aici. Este John Deere. John Deere, uite. Bă, ce lipsește. Ai scris? Sper că scris. Cred că... Da. Mulțumesc de comentarii. Nu știu, să mă uit eu. Dar sperăm să fie corect. Bă, dar nu trișa să scrii după ce vă arăt eu. Vă fiți și voi. Scrie acum în comentarii. Bă, scrie, te văd. Ai scris? Da, like, ai apăsat? Apasă like. Apasă. Dar tu ești abonat. Băi, ești abonat. Da, bravo. Mă voi vărâ cu John Deere-ul. Pentru că, da, nu vreau să îi fac probleme lui Neamarin. Vreau să mut tractorul lui Neamarin mai aici. Să pot să fac nefăcută. Uitați-le cât este frumos. Deci da, sper că scrieți acolo în comentarii ce lipsește. Dar ăsta era corect. S-a descățat plugul. Și acum spuneți voi cum îl scot eu de aici. Nu. Încerc acum să mă vâr. Dar dacă nu merge, am stricat și plugul și pot să-mi stric și John Deere-ul. Bă, dar cum s-a descățat? Bă, nu. Nu pot, m-am blocat și eu. Cum bă să fac? Bă, dar să știți că am ieșit cu John Deere-ul, bă. Nu, că am ieșit dacă e. O să știți că am intrat eu John Deere-ul ăsta bine. În jur la 200-300 de cai are. 200 și ceva trebuie să aibă. Bă, totuși nu cred, bă, că UTB-ul are 290 de cai. Nu cred. Cred că așa a spus el că are 200 de cai, că așa să vă spun și vouă, să vă duceți la el, să vă puneți cai plus. Da. Nu cred. Toate jucătorilor altă posibilitate nu am. Doar decât că John Deere se descurcă bine. Dar nu mai am ce face. Să-mi dați voi mie vreo idee? Sau ne vom vedea deja mâine, cred, în episodul următor. Dar oricum, bă, este deja, cred că, mult ce am filmat. Eu acum trebuie să fiu la... acolo, la strâns griul, dar... da. E bine, jucătorilor, cam atât a fost cu acest minut episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să lăsați acolo un foarte mare like, să ne strângem cât mai mulți jucători pe acest minut canal de YouTube. Pe toate viitoare vă urez mai bine și noi ne revedem în episodul următor. Bye!